Neața, bă băieți, ce faceți tigrilor? Bă, am început săptămâna, e luni, am început săptămâna puternică aici cu Daniel Migu, Haris Tigrilor, cu modificarea unui A7, 2019 30 TFSI, deci mașina o să fie senzație, o să audă super la nou, o să vedeți imediat cum se face o evacuare custom. Hai să vedem ce am făcut prima dată la mașină și ce urmează să facem. Haideți tigrilor! Bă băieți, mașina a mai fost aici la mine. Am montat niște tipsuri. Uite, vad aici ce am făcut. Am avut niște tipsuri de sudat. Am făcut aici o modificare cum trebuie. Bang, bang, ne-am scos frumos la linii. Și astăzi o să începem cu o evacuare din față până în spate. Dar mai întâi de toate, suntem aici cu Migu. Și o să-i dea jos ecrierele ca să plece la vopsit. Deci, imaginați-vă cât de mare e acest etrier. Uitați, cât am eu mâna. E mare? Are, e destul de mare purcea asta. Băi, și pe spate sunt... Bine, pe spate sunt cam... Adică sunt destul de micuți, dar... Am frânează pe față. Pe față are 6 pistonașe. 6 pistonașe? Da, mă. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Frumos. Și astăzi să începem o lucrare cum trebuie. Voi ce ziceți? O să audă bine sau nu o să audă bine? Eu zic că da. Deci poți să scrii chiar acum în secțiunea de comentarii părerea ta cum crezi că o să audă. Bun băieți, Migu a dat etrierele în jos, față-spate. Da, frumos. Și acum, în prima fază, o să scoatem borna. O să scoatem minusul. Pentru a putea începe lucrarea. Și hai să-i dăm drumul la lucrare. Haide, tigrilor! I-am deconectat și minusul de la baterie. Și acum putem să dăm drumul la lucrare. Bun băieții, am dat mașina sus. O să o desfacem de aici din tampon. Din tamponul ăsta de aici. Tamponul ăsta de aici. Țac. Încă un tampon aici. O să desfacem traversa asta. Țac, țac, țac. O să desfacem traversa asta. O să desfacem de aici, din tamponele astea din față. Lăsăm evacuarea jos din racordurile flexibile. O să tăiem exact de aici, de la rezonatoare. Și o să plecăm cu țeavă de 70. Două țevi de 70. Bam, frumos! Și o să venim cu două finale. Intrare 70, două ieșiri 63. Finalele au fost cumpărate de la Klein Innovation. Sac. Foarte bine arată tobele. Calitate superioară. Și hai să-i dăm drumul la lucrare. Îi dăm? Hai, mă. Hai.
Gata, voi, ți-am dat prima bucată de evacuare jos. Da. Și acum o să venim aici. Tăiem rezonatoarele și dăm drumul la lucrare. Haide, stick leader. Bun, băieți, a venit primul culier, manșon. Tac, o să punem aici, unul aici, îl așteptăm și pe cel de-al doilea. Până atunci o să fabricăm prima țeavă, cu care o să ieșim aici. Trebuie să venim hap frumos. Destul de complexă, dar nu e nicio problemă. Haide, stingi-le! Bun, băieți, am sudat prima parte, ca să zic așa. Cu bate lumina fixă în ochiul ăsta. Deci o să mă întrebați cum am făcut treaba asta aici. Nu, e destul de simplu. Am luat un cod de 90. Da, se vede. Treaba jumate. Să fie unul de 45. Pus pe bucată de țeavă. Se vede, pat. Și latura lui întoarsă invers. Și iau automat. Am făcut un unghi frumos aici. Da, băieții, a venit și cel de-al lui la colier. Bam, frumos. A făcut aici, tot așa, cu un cot de 90, tăiat la jumate, deci avem două coturi de 45. Bam, frumos. O să ieșim și cu cea de-a doua țeavă aici. Cu asta o să venim puțin mai lungă, pentru că aici o să venim cu unghi să ne arunce. Așa. Și asta, tac, frumos. Haide să vedem cum decurge lucrarea. Sper să iasă fix ce trebuie, dar eu sunt sigur că o să iasă. Deci, hai. Bă, băieți, am ieșit cu o țeavă în spatele punții. Bam, frumos. Și acum trebuie să ieșim și cu cea de-a doua. Într-adevăr, e un traseu mai complex, deci o să dureze puțin mai mult. Dar o să iasă fix ce trebuie. Bun, băieții, am ieșit cu cea de-a doua țeavă în spatele punții, am și sudat, tac. Asta o să vină aici, dar mai întâi de toate o să dăm jos, să curățăm acest grad, să dăm sudurile astea aici, bam. O punem aici lângă asta, tac, frumos,
să sudăm, o să sudăm ceva între ele să stea fixe. Exact cum erau astea de fabrică. Și ușor, ușor prinde formă. Gata, bă, băieți, am sudat și cea de-a doua țeavă. Fac. Am pus așa între ele să nu se atingă, să nu există vreo vibrație. Fac. Și continuăm lucrarea. Băieți, am sudat țevile pentru tipsuri. E frumos. Aici o să băgăm primul tips. Aici îl băgăm pe cel de-al doilea. Dar momentan frige foarte rău, nu știu dacă se observă cum iese fumul din ea. Am pus prima finală pe partea dreaptă, s-a dat frumos. Am pus aici un tampon, un suport. Tac. Am pus aici o întăritură între țevi să nu flambeze, cele două țevi. Am pus una aici, una aici și o să mai punem una fix aici. Da? Și am venit cu ea de aici. Catalizatoarele sunt pe poziție. Țac. Și acum să ne apucăm de partea stângă. Aici am avut puțin de furcă, pentru că a trebuit să ocolim chestia asta. Și a trebuit să facem o coteală așa. Dar pe poziție e bine. Frumos. Gata, băieți, am sudat și țevile de la tipsuri pentru cea de-a doua finală. Tac, tac. Frumos. O lăsăm să se răcească și ne apucăm de lucrări.
să faci și finala de pe partea stângă. Am băgat puțină culoare pe aici, bam, bam. Și Migu aici, ce face Migu? Ce faci Migu aici? Un tău nimeni, nu știu. Frumos. Ce venit ăsta, păsă bună. Frumos, frumos. Frumos, altceva. Altă viață. Aute culoare frumos aici. 6 pistonași. 6 căi. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Să mă iei, să mă trăi și în gură să le văd. Oricum o să-i dezmuncă. Dar da fi numărat până la 6, că nu știe. Dar mă dă tot 3, 3. Gata, bă, băieți, am făcut toată evacuarea, am terminat de sudat. Acum o să facem suporții de prindere, reglăm tipsurile, bam. Colegul meu aici, Migu, montează etrierele. Frumos. Să continuăm lucrarea, zic și eu. Gata, tigrilor! Avem evacuare, gata. O Migu aici. Ia zi, Migule, ce faci aici? Mai mult la frâne. Mai mult la frâne? Da. Hai, să o pornim și noi. Asta toată lumea așteaptă asta. Asta știm și eu. Nu? Până atunci, hai să mai dăm aici. Nu? S-a frumos. Suport de prindere acolo. Suport de prindere aici. Încă unul aici. Încă unul aici. Încă unul aici. Încă unul aici. Hai că v-am plictisit. Hai mă să-i dăm cheie. Unde? Chiar acum clientul pornește mașina, asta e prima cheie.
Gata, bă, băieți, e gata și evacuarea. Am ridicat acum să mai facem o scurtă verificare. Am făcut o scurtă verificare de aici, da? Totul este ok. Clientul a pornit mașina. Clientul i-a dat talpă, atenție. Bă, dacă ți-a plăcut clipul de astăzi, nu uita să dai chiar aici un like, da? Și nu uita să dai aici un subscribe și aici mai găsim niște clipuri interesante. Băi, până atunci ne vedem data viitoare. V-am salutat și drumul bun. Ciao.